Toată lumea, eu sunt Cosminescu și astăzi facem un episod de CSGO. Data trecută am jucat cu E4-1S, de data aceasta o să jucăm cu APT-ul. Jucăm cu APT, hai să jucăm cu Glock. Hai, ca să fie ceva mai special, o să un pic. O să jucăm cu Glock-ul în acest episod. Deci în acest episod voi juca cu Glock-ul și episodul următor, astăzi sunt interesat. Am jucat un match înainte și am fost counter-terrorist. Bun. Și data viitoare vom juca cu USP-ul și data aceasta vom juca cu Glock. Hai. Eu m-am jucat de foarte mult timp cu Glock-ul. Bun, mă trag cu el. Deci nu m-am jucat cu unul de când m-am jucat acesta. Pentru că nu m-am jucat competitiv. Mori! Dă foarte puțin de și mai ales la distanță. Nu mai deloc. Piensas că e și s-a făcut ceva. Haide mă, pe bune! Perfect! Nu, aici fac câte un kill, că mi se termină gloanțele repede. Da, perfect, îmi pun acolo. Da, și poate că să mai dau și un pic cu cuțitul. Cu cuțitul. Nu gândești ușor, dacă le-au zis să iau pe spate. Nu! Bă, dar nu. Duc repede gloanțele. Am dat cu revolver. Pe bonus. Pe bonus. Vorbești serios. Pura idee ce s-a întâmplat? Mă luat cu revolverul. Revolver. Dacă n-ai ce faci și vrei să-ți pierzi timp, pierzi un metru. Joacă. Revolver. Revolver. Reclamă la revolver. OLX. Hai să te aud. Se te vecheando. Da, ce? E greu, serios. Ce era greu cu Glock-ul. Ăsta e singurul meu schimb foarte frumos. Mi-a plăcut mereu weight-ul și încă o să-mi placă. Să nu mi pică. Bineînțeles că mă luat din spate. Păi se putea. Păi se putea. Păi cum jocul să trece din live, adică cu volum și cu astea. Hai da mă, stă el aici. Și era acolo 5 minute. Ce făcea ăla? Medita? Sper. Unde sunt mai noi? Ora 3 decât? Trebuie să ne punem pe treabă. Chiar am fost kill. Da, e foarte greu cu Glock-ul, deci cred că dacă fac 10 kill sunt tare. Ăștia au arme, bineînțeles că am de cap, sunt foarte buni cu toate. Am jucat un match cu ei, mamă, foarte greu, deci chiar foarte greu, dar abia am ajuns în tot. Nu! Bă, dă-l, bă, n-ai nu nimesc, vedeți și voi, trag destul de mult în ei, adică sare sânge, nu știu ce, se vede că trag mult, dar degeaba. De foarte puțin damage Glock-ul, mai ales la distanță. Nu știu noroc să trag doar la... Ăștia am furat kills-urile. 23. 14 mori, perfect! Acum are record la fi să nu morim, știi? Oh, mă uitam la GB la câte kill-uri are. Mă rog. Nu mă lasă, mă! Bă, da, ce prost sunt ăștia adversari. Bă, nu, cum uite și pe ăsta acolo, mă. E foarte greu, deci credeți-mă că e greu cu Glock-ul. Te tragi doar de la cap și ăștia joacă cu automata. Ce este ce? Dacă sunt împutit. Sau putul ăla. Mă, lasă-mă, mă! E kill-ul meu și acum ăla am fără kill. Nu știu și nu mi se pune asta. Perfect. Hai mă, lasă-mă, de 60 din 5.
Să rămân încă de foarte puțin de meci și în al doilea rând am ratat și eu. Înainte jucam mai bine cu dar nu așa. Mi-am pierdut skill-ul. Nu pot să. E mult, bro. Rămăsese fără gloanțe! Bravo! Să stai, să mă arăt că vă aveți armă și mai pistol. Bun, am tras cap acolo și n-am murit dintr-un cap și 20 de stomacul sau gâtul sau jurul-ăstea. Am murit încă 20 de lovituri și apoi și un cap. Deci cu glocul dacă trebuie ca să-i tragi un cop pe cer cu tot de mici de... Scurai! Mori! Bine acolo asta. Cred că se ia jumătate la mine și mă și damage prin fuță. Nu știu pot. Deci că USP-ul va fi servitor și... O să fiu mai ușor. USP-ul, vezi? Dă foarte mult damage. 4 hituri, 9, 10, deci am tras mai la cap. Cred că o hit sigur. Nu știu cât de imposibil ar fi să mă pe ăla. N-am murit. Și 3 hituri, 39, nu pare rău. Nu, nici nu nimeresc. Hai să-mi iau o poziție bună pe scaun. Deci, uși cât am tras în la putea, nu l-am ratat. Hai, frate, e prea greu. Hai doar facem cu USP-ul, dar sunt ok. Pentru voi. Bine, înțeles, fără kill-ul. Am jucat câteva kill-uri. Am 9 kill-uri, hai facem 10. Sigur vom face 10. Ajung la 20 kill-uri ca numărul de abonați. Bine, am 19 abonați când merge acest episod, dar chiar vreau foarte frumos să facem și noi 20 de abonați. Mi se pare că v-am zis să dați like, să vă abonați. Dacă nu v-am zis, vă zic acum. Fără să faceți. Am tras-o! Mă, că ți-am tras cap! Bă, de ce a sărit? Ați văzut cum mi-a dat capul pe spate și ce distanță mică era? Doamne, ce greu de juc cu loc. Ce prostie, stai. Bă, ce om, doamne, n-am cum. Ah, merit. Sunt deja extraordinar de fapt. Nu sunt deja decât extra. I-am tras în cap. Mor, drace. Am dat în perete, what? Ei, asta altceva. Chiar dacă mi s-a blocat jocul, dar n-am nimic. Ce mă? Faceți voi greu, chiar e greu. 14 cu un hit, deci... Uite, trebuia. Poate că... Știi ce a fost un să fie de-a 14, să fie de-a 14 când l-am nimerit în cap, deci da. Le duc! Mamă, frate, n-am ce să le muncesc în frumos ăla. Nu știu că nu am niciodată. Nu, să mișcă prea haot, și să mișcă. Poți să mișcă, poți? Nu o să miște și așa. Să miște așa. Lama. Oh, mama. Nu știu, e Deagle, că vreau să mă am 100 de gloanțe, nu știu, dar n-au, deja sunt așa. 100 de gloanțe, da. Ah, doamne, îmi bătă foarte mult. Și am ce faci? Nu. Ăla mă bine așa.
Nu știu că te încetinești atunci când te răvățești și nu ai cum să fugi. Cred că nu prea am vorbit în episodul ăsta, sper să nu vă supărați, să nu dați dislike. Dar vă concentrați foarte tare că e chiar greu să joci cu blocul. Ok. Frate, am făcut 15 kill, perfect. Bun, hai să capăt episodul meu. În care vom juca cu USP-ul, o să joc mai bine cu USP-ul. Și bun. Mulțumesc pentru atenția acordată, eu am fost Cosminescu, pe la revedere, pa, pa!